Ce-ar fi dacă v-aș spune că povestea Sodomei și Gomorei nu este doar o poveste despre oameni răi, ci și o reflectare dură a societății noastre actuale? Au fost distruse ani de zile din cauza unui singur păcat, dar există lecții mai mari care pot fi învățate din cenușa acestor orașe. Prea multă mândrie, prea multă mâncare, condiții sociale inechitabile și o lipsă crudă de grijă față de cei slabi au fost ceea ce i-a doborât cu adevărat. Știți despre ce este vorba? Poate, pentru că aceste moduri de gândire există și astăzi, dar sunt ascunse în spatele unor lucruri precum siguranța, succesul și dorința. Cel mai înfricoșător lucru este că profetul Ezechiel arată aceste păcate ascunse atât de clar încât se cutremură. Oamenii sunt mândri, există belșug, dar fără niciun motiv pentru asta, iar oamenii nu vor să îi ajute pe cei care au nevoie. De câte ori explicăm noi de ce acționăm așa? Întrebarea nu este dacă vom face aceleași greșeli ca Sodoma, ci cât timp mai avem până când vom avea aceleași probleme dacă vom continua să mergem în aceeași direcție. Sunteți suficient de curajoși să priviți adânc în interior? Atunci când descoperim aceste fapte, ele ne fac să gândim și ne determină să acționăm. Într-o clipă, vom vorbi despre modul în care aceste orașe vechi ne-au învățat lucruri care sunt utile și astăzi. Mai mult, vom învăța cum să evităm ceea ce li s-a întâmplat. Pentru că această poveste este cu adevărat despre noi, nu despre ei. Păcatul sexual este păcatul pe care mulți oameni și-l amintesc cel mai mult din povestea Sodomei și Gomorei. Povestea este despre oameni care sunt consumați de dorințele lor puternice și nu le pasă de limitele morale importante. În Geneza 19, bărbații din Sodoma au ordonat să li se facă lucruri de neconceput oaspeților lui Lot. Acesta este un exemplu standard al unei societăți profund corupte. Dar este aceasta doar o poveste veche. În zilele noastre, astfel de acte pot arăta o lipsă de respect pentru umanitate, ceea ce este ceva ce trebuie să analizăm cu atenție. Dar ar fi prea simplu să spunem că problemele acestor orașe sunt doar sexuale. Sodoma și Gomora sunt exemple de societăți care au mers împotriva regulilor de bază și au lăsat lăcomia și lipsa de autocontrol să le conducă viața. Gândiți-vă la asta. Cât de des vedem comunități blocate în tipare care pun plăcerile pe termen scurt înaintea valorilor pe termen lung? Această poveste nu numai că ne încarcă, dar ne și cere să ne gândim la ceea ce este cel mai important pentru noi. Soarta lor nu a fost doar un avertisment, a fost o lecție foarte clară. Răul din partea lui Dumnezeu s-a întâmplat din cauza unui șir de acțiuni care nu puteau fi ignorate. Totuși, putem învăța din acest dezastru, deoarece ne oferă șansa de a îndrepta lucrurile înainte ca ele să devină atât de grave încât să nu mai poată fi reparate. Există aici o legătură interesantă cu ceea ce vorbește Ezechiel mai târziu, care ne oferă o imagine mai largă a păcatelor acestor orașe. Dacă acest gând v-a făcut să simțiți ceva până acum, nu vă opriți din scris. Fiecare pas pe care îl facem spre înțelegere ne face viața mai bogată și mai conștientă. Vă rugăm să dați like acestui film pentru ca mai mulți oameni să poată învăța aceste lecții importante. De asemenea, dacă nu ați făcut-o deja, vă rugăm să vă abonați la canal, astfel încât să putem continua să descoperim povești care ne schimbă din interior spre exterior. Ajutorul tău face diferența. Mesajul de profet al lui Ezechiel aruncă o lumină nouă asupra păcatelor Sodomei și este interesant că nu începe prin a vorbi despre imoralitatea sexuală. El spune că mândria este cel mai grav păcat. Oamenii care locuiau în Sodoma erau plini de mândrie, deoarece credeau că bogăția și siguranța lor îi făceau invincibili. Nu seamănă asta cu atitudinea "nimic nu mi se poate întâmpla" pe care o au mulți lideri și grupuri în zilele noastre? Învățătorul ne spune să ne uităm la cât de umili suntem și să vedem care sunt limitele noastre. Ezechiel vorbește de asemenea despre a fi leneș și a mânca prea mult.
Aceste orașe, care aveau o mulțime de lucruri, au căzut în risipă și apatie. Este simplu să ne imaginăm ospețe nesfârșite și o viață bună în timp ce ignorăm nevoile altor oameni. Gândiți-vă la asta. Ce putem face cu lucrurile pe care le avem? O modalitate curentă de a combate aceste păcate este să faci ceva mărunt, cum ar fi să-ți oferi timpul pentru o cauză bună sau să împarți o masă cu cineva care suferă de foame. Nu în ultimul rând, Ezechiel vorbește despre ceva și mai rău. Oamenilor nu le pasă de cei săraci și de cei slabi. Sodoma era foarte bogată, dar nu îi ajuta pe cei în nevoie. Această lipsă de preocupare pentru dreptatea socială și bunătate este numită un păcat oribil care l-a înfuriat pe Dumnezeu. Ce ne învață acest lucru? Că modul în care tratăm oamenii care sunt în exterior arată cât de decenți suntem. Am putea repeta aceleași greșeli dacă nu învățăm din aceste lecții. Idei diferite despre Sodoma și Gomora s-au schimbat de-a lungul timpului. Mulți experți de astăzi spun că păcatele lor nu s-au limitat la imoralitatea sexuală, afirmând că s-au făcut vinovați și de nedreptate socială și de a nu fi prietenoși. Imaginați-vă un turist rătăcit care caută siguranță și găsește uși închise și oameni fără inimă. Această lipsă de umanitate a fost cea care a îngenunchiat aceste orașe. Nu este vorba doar despre păcatul individual. Este vorba despre o societate care a uitat de propriile reguli. În această situație, abuzul asupra oamenilor slabi este principala problemă. Oamenii din afara Sodomei erau priviți de sus și lăsați în pace, indiferent dacă erau săraci, străini sau fără adăpost. Seamănă foarte mult cu locurile în care celor bogați nu le pasă de nevoile celorlalți. Ce înseamnă justiția socială pentru noi în viața de zi cu zi? Poate însemna orice, de la apărarea drepturilor până la ajutorarea reală a persoanelor care au nevoie. Acest nou mod de a privi lucrurile nu face ca alte păcate să fie mai puțin rele, în schimb ne ajută să le înțelegem mai bine. Poveștile Sodomei și Gomorei ne arată cât de răi suntem ca întreg, cum ar trebui să tratăm oamenii care ne bat la ușă. Aici au sens cuvintele lui Ezechiel, actele odioase depășesc ceea ce se vede și dezvăluie o inimă căreia nu îi pasă. Dar rămâne o întrebare. Ce putem face pentru a ne asigura că acest lucru nu se va mai întâmpla? Sodoma și Gomora nu este doar o poveste pentru a ne da o lecție, ci ne arată și cum acționăm. Mândria acestor orașe ne reamintește cât de periculos este să avem o părere prea bună despre propriile noastre abilități și să uităm ce înseamnă să fii om. Este ușor să cazi în această capcană într-o lume în care lucrurile sunt adesea folosite pentru a măsura succesul. O modalitate puternică de a combate acest rău este să devenim mai umili, ceea ce putem face recunoscându-ne defectele sau fiind recunoscători pentru beneficiile noastre. O altă lecție importantă este că oamenilor ar trebui să le pese de cei care sunt în nevoie. Oamenii care erau săraci sau în afara societății în Sodoma erau uitați, iar acest lucru însemna că vor muri. În zilele noastre, lucruri mărunte, cum ar fi să ajuți un prieten care trece prin momente dificile sau să participi la activități de voluntariat, pot face o diferență uriașă. Fiecare act de bunătate ne oferă șansa de a spune acestor orașe o nouă poveste. În cele din urmă, cel mai bun mod de a împiedica destrămarea societății și a moralei este de a considera dreptatea și bunătatea drept idealuri esențiale. Un simplu act de bunătate, cum ar fi salutarea cuiva, poate avea un efect mai mare decât credem. Aceste povești despre Sodoma și Gomora ne arată ce se întâmplă atunci când aceste calități bune sunt pierdute. Ele ne fac, de asemenea, să ne gândim la modul în care putem construi comunități care să fie mai folositoare unele altora. Cum vrem să fim parte a acestei schimbări? După ce am învățat cum au căzut Sodoma și Gomora, apare o întrebare foarte importantă. Ce vom face cu aceste informații? Ignorarea acestor lecții ar fi la fel de rea ca greșelile care au trimis aceste orașe în iad.
Nu ne confruntăm cu probleme precum mândria, lipsa de bunătate și tratamentul nedrept al celorlalți doar în trecut. Ne confruntăm cu ele în fiecare zi. Dar vestea bună este că noi toți putem schimba această poveste, schimbând ceea ce facem ca indivizi. Care sunt câteva moduri în care ați putea fi umili și buni astăzi? Ai putea să ajuți un prieten, să împarți cu oamenii care nu au prea multe, sau chiar să te gândești la modul în care îi tratezi pe oamenii care ți ies în cale. Întreabă-te, ce fel de semn vreau să las în urmă? Nu uitați că acțiunile mici pot duce la schimbări mari. Acesta nu este doar un apel la gândire, este, de asemenea, un apel la acțiune. Nu vă opriți aici dacă aceste gânduri au atins o coardă sensibilă. Activați alertele și abonați-vă la canal pentru a continua să aflați mai multe despre aceste povești și lecțiile pe care ni le dau. Ajutați pe cineva care ar putea avea nevoie trimițând acest cuvânt. Împreună putem face lumea un loc mai bun pentru toată lumea. Sunteți pregătiți să faceți o diferență?